Bună și vă găsiți la un nou episod de Sărău. Astăzi o să facem ceva mai special. O să ne facem o casă. Sau găinușa. Doamne, oaie. Nu găină. Vreau să zic găinușa Jackie. Hai să facem după. Asta e primul episod, după cum vedeți, numai că să nu uitați să apăsați butonul de like dacă vă place și vreți să mai facem alte episoade. Acum o să începem să lucrăm. Și să nu uitați să vă abonați la canalul meu. Deci, altceva uneori nu mai zic, fiindcă mă cam enervează și n-am ce să zic. De aceea nu mai zic nimic uneori, că n-am ce să zic. Și de aceea o să începem să minăm și să ne facem casă după. Dacă avem destule lemne. Și presupun că nu. Că în altă zi mi se repară și laptopul și ne jucăm un pic pe laptop. Și într-o zi o să ne jucăm un nou joc mai special, care cred că nu nici o să-l fac după. În altă zi. Mă disperă oaia asta. Mă disperă. Yay! Toți oaia, mă. Să... Cine bă încă o oaie? Toți oaia, mă. Haide. Peggy. Tu spinul, mă. Vrei să ne omori? Ghiță, tu vrei să ne omori? Mai un pic ca și ne facem casa, dar vom avea nevoie de geamuri. Și nu uitați să apăsați butonul de like, vă zic încă o dată, fiindcă într-o zi mai vreau să mă uit la Rafael și nu chiar o să fac episoade. Mă înțelegeți. Și vom începe după cu geamurile, după ce facem linia de la casă. 1, 2, 1, 2, 3. Și vă spun, dacă vă place, să apăsați butonul de like, fiindcă vom mai face episoade.
întâlnești cu Herobrine. Dar poate uneori să faci că un religios de nu vă gândiți că am doar 7 ani, deci nu vă gândiți că sunt mare, sunt mic, nu sunt bebe. Și vezi că vă pun la pământ pe toți, aproape pe toți. Că pe unul mare mi-a zis pe tic, mi-a zis, mi-a dai pe soră ta. I-am zis, și mama, i-am zis nu și m-am enervat și după l-am bătut, i-am dat la coaie și la pământ cu el. La pământ. După începe profesorul, râde și râde. În loc să mă duc în cancelarie, râde. Ce om de omenire! Ce om de omenire! Nu vine să cred. Ce om de omenire! N-am mai văzut așa om. Să râdă că cineva îl bate pe un copil. N-am. Și să-mi scrieți în comentarii dacă aveți curaj să le comentați la profesorii voștri. Eu i-am comentat de multe ori. Nu m-au pus în genunchi cu mâinile sus. Zice că mă părește la bună, la primar. Eu sunt viitorul primar cu verișorul meu. Și va cam dura ceva, nu o să facem aproape toată casa și mina doar în episodul ăsta. Mai am pieșicat. Numai că geamurile. Nu mă pun pe multiplayer. Ce pui mei că mi s-a spart toporul. Tu spină toporului. Că dacă ar fi acum, l-aș și arunca în lac sau în lavă. După mă duc după piatra. Hai, că se face greu. Ce naiba. Haide. La noi se pune pariul în clasă. Atâtea pariuri pun și cu mă votez, te rog, mă votez. Trebuie să-i votez uneori. Da, eu uneori votez pentru banii. Doar pentru asta votez eu. Nu se mai vede. Au. Dar, în rest, arată bine casa. Și în câteva secunde am și făcut-o. Dacă nu s-a fi întâmplat asta. Să mi se spargă naibile ăla de topor. Băi, ce naiba, ce m-a speriat televizorul. Ce pui mei?
Eu nu aici vreau alt canal. Ce pui mei? Ultima mea dorință este să nu mă întâlnesc un zombie sau un vampir. Că m-am pus. Hai. Dar eu, și nu fac o armă și nici sunt topor și stau aici leneș și lenevesc cu casa să o fac. N-am idee de ce. Ok, iarăși s-a întâmplat asta. Ce muzică. Și cred că într-o zi o să sunăm la 666, dar nu o să se întâmple nimic. Odată o crezut mami că am sunat la 666, dar în loc n-am sunat eu, o sunat altcineva. M-am uitat pe YouTube și o sunat. Dar what? Când am sunat s-a auzit o bălăție acolo, numai de numai. Și noaptea cineva m-a mișcat din pat, fix din pat. Atât m-am speriat. Era să fac din pană. Bă, Simi! Simi! Și să nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem